Amin. Haideți să deschidem Cuvântul lui Dumnezeu, cei care îl avem, la Evanghelia după Marcu, capitolul 2 și vom citi versetele 13 și 14. Și spune Cuvântul lui Dumnezeu aici: Iisus a ieșit iarăși la mare, toată mulțimea venea la el și el învăța pe toți. Când trecea pe acolo, a văzut pe Levi, fiul lui Alfeu, șezând la vamă și a zis: Vino după mine. Levi s-a sculat și a mers după el. Amin. Titlul mesajului din după masa aceasta, și mă rog Domnului ca El să-mi dea putere atât mie și să-mi vorbească în primul rând mie și apoi fiecăruia dintre noi, sună în felul următor: chemarea pe care Dumnezeu o face și astăzi. Sunt multe chemări pe care noi ca și oameni le facem, nu-i așa? Dumneavoastră, copiilor dumneavoastră, părinții dumneavoastră v-au făcut chemări: vino, te rog, și ajută-mă la asta, vino, te rog, și fă asta, vino, te rog, și fă lucrul acesta. Și sunt chemări pe care ca și oameni le facem. Și Dumnezeu la rândul Lui, dragii mei, face exact aceleași chemări. Problema este următoarea. De multe ori ca și oameni, în momentul în care mama sau tata vine și spune: uite, fă, te rog, lucrul acesta, putem spune: îl fac sau nu-l fac? Dacă nu-l fac și m-a rugat, ca și copil, când am spus nu-l fac, acel nu-l fac a avut o consecință. Însă lucrurile acestea, din punct de vedere al chemărilor pe care părinții ni le-au făcut nouă, de multe ori nu le-am luat în serios și am văzut consecințele. Ei, Dumnezeu face exact același lucru. Dumnezeu cheamă oameni. Și acum întrebarea se pune: ce facem noi și ce răspuns dăm noi la chemarea lui Dumnezeu? Și o să vedem în după masa aceasta că și chemarea lui Dumnezeu are anumite consecințe, care, conform cuvântului lui Dumnezeu, cuvântul vine și spune că sunt veșnice. Dacă supărarea lui mama și a lui tata a durat poate o zi, poate două, poate câteva minute, câteva clipe, că acum Dumnezeu m-a binecuvântat și pe mine cu copilașii, în momentul în care le spun: uite, fă lucrul acesta, și el spune: nu-l fac, nu vreau să-l fac, te superi pe moment pe el, dar pe urmă îți trece, pentru că e copilul tău și îl iubești. Dragii mei, consecințele chemării, spune cuvântul lui Dumnezeu, sunt veșnice. Și acum întrebarea se pune: ce facem noi cu chemarea pe care Dumnezeu ne-o face? Chemarea pe care Dumnezeu ne-o face. Aș vrea să înțelegem că această chemare pe care Dumnezeu o face, sau chemările venite din partea lui Dumnezeu, sunt de două tipuri. Sunt chemări voluntare și sunt chemări involuntare. Și eu mi-am notat aici 5 chemări pe care Dumnezeu le face. Și aș vrea să cugetăm la ele. Prima chemare pe care Dumnezeu o face, spune cuvântul Lui, îi chemarea la viață. Și spune cuvântul lui Dumnezeu în Psalmul 139, versetul 13, prima parte a lui: Tu m-ai țesut în pântecele mamei mele. Apoi merge cuvântul lui Dumnezeu mai departe, în Iov, în capitolul 10, versetul 8, și spune: Mâinile tale m-au făcut și m-au zidit, ele m-au întocmit în întregime. Întrebarea pe care o pun pentru dumneavoastră astăzi: îi chemarea la viață o chemare voluntară sau îi involuntară? Câți dintre dumneavoastră ați ales să vă naceți pe pământul acesta? Niciunul. Deci cade premiza aceasta că și chemarea la viață e voluntară. Chemarea la viață, frați și surori, e involuntară. Nu eu am ales să mă nasc pe pământul acesta, la fel cum nici părinții mei n-au ales ca eu să mă nasc pe pământul acesta, ci chemarea pe care Dumnezeu a făcut-o ca eu, ca dumneatale, să ai viață. Dumnezeu a făcut această chemare. E o chemare, așa cum am spus, involuntară. Totodată nu eu și nici dumneatale n-ai ales locul în care să mă nasc. N-ai ales familia în care să te naști, ci Dumnezeu a ales lucrurile acestea. La fel de bine cum nici eu și nici dumneatale n-ai ales în după masa aceasta să trăiești și să trăiesc, ci cel ce a ales a fost Dumnezeu, binecuvântat să fie numele Său. Deci, așa cum am spus, chemarea la viață, o chemare involuntară. Niciunuia dintre noi nu îi se cere, iubiții mei, părerea dacă vrea să se nască
sau nu vrea să se nască, ci Dumnezeu decide lucrul acesta. Poate veți spune unii dintre dumneavoastră, nu e adevărat, ci eu împreună cu soțul, împreună cu soția, am ales să am copii. Dumneata le-ai ales, dar dacă Dumnezeu nu făcea să se împlinească, puteai să ai? Cunosc cazuri din familia mea, se luptă și încearcă de ani de zile să aibă copii. Și Dumnezeu încă nu a rânduit lucrul acesta. Și ca să nu mă duc la familie, mă duc în cuvântul lui Dumnezeu. Spune cuvântul lui Dumnezeu că Avram și Sara au încercat 10 de ani pe pământul acesta să aibă copii și Dumnezeu a zis nu. Dar la un moment dat vine Dumnezeu și spune, uite, Avram, ești un om în vârstă. Însă Dumnezeu a ascultat rugăciunile tale și chiar dacă tu ești în vârstă și Sara e în vârstă, uite, Dumnezeu vrea să-și arate bunătatea și vă va trimite un fiu în familia voastră. Și s-a născut Isaac. A fost alegerea lor? Nu, iubiții mei, a fost dragostea și bunătatea lui Dumnezeu. Deci prima chemare, așa cum am spus-o și vreau să trec repede, e chemarea la viață. Viața este darul lui Dumnezeu. Chiar dacă de multe ori ne gândim, viața aceasta e atât de grea și poate mai ales dumneavoastră, cei care sunteți mai în vârstă, bătrânețea nu e ușoară. E grea de multe ori. Boală, încercare, soțul poate nu mai este, soția poate nu mai este, ori pleca și au fost chemați. Dar în toate aceste lucruri, Dumnezeu e prezent acolo și vrea să ne conștientizeze de următorul lucru. N-am venit la voia întâmplării pe pământul acesta, ci am venit, spune cuvântul lui Dumnezeu, ca să ce? Ca să-L slujim pe El. Ca să-L slujim pe El. Și Domnul să ne dea putere să o facem. Apoi, a doua chemare pe care Dumnezeu o face este chemarea de a veni la mântuire. Și spune cuvântul lui Dumnezeu în Matei, în capitolul 4, versetul 17. Pocăiți-vă, căci împărăția cerurilor este aproape. Apoi merg mai departe, ca să nu credeți că e doar un verset. Faptele Apostolilor, capitolul 17, versetul 30, spune cuvântul lui Dumnezeu, Dumnezeu poruncește acum tuturor oamenilor de pretutinde ce? Să se pocăiască. Tot în Faptele Apostolilor, capitolul 2, Petru stătea înaintea unei mulțimi și mulțimea aceasta l-a întrebat, Petre, acum Iisus a murit, ne-a spus că a înviat, noi ce să facem? Și Petru nu le-a spus, duceți-vă la X, duceți-vă la Y, duceți-vă pe nu știu ce munte, duceți-vă nu știu pe ce culme și faceți lucrurile astea, nu. Ci Petru, spune cuvântul lui Dumnezeu, îndemnat de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, le-a spus oamenilor și a spus acelei mulțimi, pocăiți-vă și credeți în Evanghelie. Nu trebuie să vă pocăiți, că vă spun eu. Cercetați cuvântul lui Dumnezeu și asta spune Dumnezeu. Acum întrebarea se pune, cum este această chemare, pocăința? Este pocăința o chemare voluntară sau involuntară? Dacă ar fi fost o chemare involuntară, am fi putut spune că e un Dumnezeu nedrept. Pentru că Dumnezeu vrea să mântuiască doar anumiți oameni, doar anumite popoare, doar anumiți oameni în funcție, știu eu, de situația materială, în funcție de cum arată și trăsătura corpului și așa mai departe. Însă pocăința, iubiții mei, nu e o chemare involuntară, binecuvântat să fie numele Domnului, ci e o chemare voluntară. Și ne-au amintit frații, Dumnezeu poruncește acum tuturor oamenilor de pretutinde ce? Să se pocăiască. Eu și dumneatale pot să alegi și pot să aleg să mă pocăiesc. Dumnezeu a îngăduit lucrarea aceasta a pocăinței ca omul să aleagă. Nu Dumnezeu vrea să trimită oamenii în iad. Nu Dumnezeu a pregătit iadul pentru oameni, ci Dumnezeu spune cuvântul Său că a pregătit iadul pentru Satan și îngerii lui. Problema vine însă în momentul în care Dumnezeu mă cheamă să mă pocăiesc și eu resping chemarea de a veni la pocăință și spun, Doamne, eu n-am nevoie. Vreau să mor așa cum părinții mei au murit. Vreau să urmez calea părinților mei. Da, ai certitudinea și am certitudinea că, calea pe care părinții mei o mers e calea care duce în rai? Am eu această siguranță că ei sunt în împărăția lui Dumnezeu? Am eu siguranța că la sfârșitul alergării pe acest pământ, în dreptul meu, Dumnezeu va spune, vino că pe tine te cunosc? Mergând pe calea pe care merg,
Despre mine pot să spun, și cred că fiecare frate și soră poate să afirme lucrul acesta, eu am siguranța mântuirii. De ce? Pentru că citesc în Cuvântul lui Dumnezeu. Nu este mântuire, spune Cuvântul lui Dumnezeu, în afară de Iisus Hristos. Orice încearcă oamenii astăzi, lucrările pe care le fac, kilometrii pe care îi merg pe genunchi, Cuvântul lui Dumnezeu vine și spune că nu folosesc la nimic dacă în dreptul tău nu scrie răscumpărat prin Iisus Hristos. Pocăința, așa cum am spus, e o chemare voluntară. Eu trebuie să dau răspunsul. Dumnezeu face această chemare de 2023 de ani. Și acum să ne gândim la lucrul acesta. De 2023 de ani, lucrarea aceasta a pocăinței o mers înainte și nu a putut să o distrugă nimeni. De ce? Pentru că e lucrarea lui Dumnezeu, iubiții mei. Dumnezeu face și astăzi chemarea. Ce este pocăința, poate vă întrebați? Pentru mulți astăzi pocăința e o hulă, o batjocură. Păi lasă-mă, ui pocăiții. Problema vine însă că și pocăința îi de fapt porunca lui Dumnezeu. Porunca lui Dumnezeu. Iisus Hristos a spus lucrul acesta. Dovada, citiți Evanghelia după Ioan. Iată, împărăția lui Dumnezeu este aproape, pocăiți-vă, a zis Iisus, și credeți în Evanghelie. Nu a spus Iisus altceva. Ce asta a spus Iisus, pocăiți-vă și credeți în Evanghelie. Și acum ce înseamnă pocăința? De multe ori spunem și voi repeta lucrul acesta. E o întoarcere de 180 de grade. Dacă astăzi mă uit în direcția aceea și sunt cu fața la păcat, Dumnezeu mă cheamă să mă uit în partea cealaltă, în direcția cealaltă, unde e Dumnezeu prezent, să-mi întorc fața către Dumnezeu. Asta înseamnă pocăința, să renunț la viața mea, să renunț la eul meu, să renunț la firea pământească și vine cuvântul lui Dumnezeu și spune că în momentul în care faci lucrul acesta, nu știi că tu ți-ai răstignit firea împreună cu Iisus și nu mai trăiesc eu, ci Hristos trăiește în mine? Asta înseamnă pocăința, iubiții mei. Și Dumnezeu vrea să facem lucrul acesta, să ne pocăim. Și, Doamne, dă-ne putere să o facem. De ce? O să vedem la o altă chemare pe care Dumnezeu o face. A treia chemare, și asta e o consecință a chemării de a veni la pocăință. A treia chemare este chemarea de a sluji lui Dumnezeu. Vine cuvântul lui Dumnezeu în Iosua, în capitolul 24, versetul 15, și spune cuvântul lui Dumnezeu aici: și dacă nu găsiți cu cale să slujiți Domnului, alegeți astăzi cui vreți să slujiți, Dumnezeilor cărora le slujau părinții voștri dincolo de râu, sau Dumnezeului amoriților în care țară locuiți. Și vine Iosua și spune lucrul acesta: cât despre mine, eu și casa mea vom sluji Domnului. O chemare din nou voluntară. Slujirea este o chemare voluntară. Și Dumnezeu face această chemare. Alegeți azi cui vreți să slujiți. Tot cuvântul lui Dumnezeu vine și spune: ți s-a arătat, omule, ce este bine și ce alta cere Dumnezeu de la tine, decât ce? Să iubești dreptatea, să iubești mila, îndurarea și să umbli smerit cu Dumnezeul tău. Te întreb în după masa aceasta și spune o cântare atât de minunat: alege cui vrei să-i slujești. Iosua a făcut poporului chemarea aceasta, poporul lui Israel, cu mii de ani în urmă. Vi se pune înainte astăzi o chemare. Vreți să slujiți Dumnezeilor în țara în care trăim și vedeți ce fac și vedeți în ce hal a ajuns poporul acesta? Sau vreți să-i slujiți Dumnezeului celui viu și adevărat? Și vine Iosua și le dă exemplul lui personal: cât despre mine, eu și casa mea, noi vom sluji Domnului. O chemare, iubiții mei, voluntară. Omul trebuie să răspundă. Și mă rog toți să avem inimi deschise, să răspundem acestei chemări venite din partea lui Dumnezeu. Tot legat de această slujire, de această chemare la slujire, spune cuvântul lui Dumnezeu în Galateni, capitolul 2, versetul 20, un verset pe care l-am amintit: am fost răstignit împreună cu Hristos și trăiesc, dar nu mai trăiesc eu, ci Hristos trăiește în mine. Și viața pe care o trăiesc acum în trup, o trăiesc
în credința în Fiul lui Dumnezeu care m-a iubit și s-a dat pe sine însuși pentru mine. S-a dat pe sine însuși pentru mine. Ce dragoste de Dumnezeu! Să-ți lași Fiul, să vină aici jos pe pământ, să moară pentru mine și pentru dumneatale. Și să nu-și ceară absolut nimic decât, spune cuvântul lui Dumnezeu, dă-mi inima ta, ca să ce? Ca să o pot să o curățesc, să o pot să o șlefuiesc așa cum vreau eu, să o pot să o fac inima mea, să o pot să o fac inima mea. Citeam o istorioară și spunea acea istorioară că erau invitați 2 mari pictori. Și le s-a spus următorul lucru, zice, aveți la dispoziție 7 zile să faceți cea mai frumoasă și mai impresionantă pictură. Și după cele 7 zile, un juriu va veni și va judeca a cărui pictură este cea mai frumoasă. Zice, uite, ca să nu vadă X și Y ceea ce desenați, între voi o să punem așa o cortină, să nu vezi ce face vecinul. Și începând de astăzi, începeți, vă rog frumos, să pictați. Și au început ei amândoi, în prima zi, au început cu curățarea peretelui. În a doua zi, deja au început ca acel perete să prindă o formă și un contur la unul dintre ei, la celălalt, din partea dreaptă, el încă șlefuia. A treia zi, omul din stânga a început să picteze, celălalt din dreapta încă șlefuia. Și au trecut zilele și s-a apropiat clipa în care ei trebuiau să arate ceea ce au pictat. Și au tras cortina, pe partea stângă nu era nimic, pe partea dreaptă era o pictură impresionantă. Problema a venit în momentul în care cel din partea dreaptă, tot șlefuind, a făcut așa ca o oglindă. Și ceea ce a pictat celălalt s-a oglindit pe păretele lui, doar că și strălucea. Ori vine cuvântul lui Dumnezeu și ne spune exact același lucru. Dumnezeu vrea în noi, ca noi să oglindim ce? Chipul lui Iisus Hristos. Și cum a fost Iisus Hristos? Că ni s-a amintit, a umblat Iisus Hristos în bârfă, a umblat Iisus Hristos în păcat, în fără de lege, a umblat Iisus Hristos, cum vedem că fac mulți tineri astăzi, și am amintit lucrul acesta, e un regret pe care l-am. Sunt mulți tineri astăzi care uită de Dumnezeu. Sunt atâtea videouri, noi cei mai tineri urmărim aceste lucruri, în care tinerii sunt întrebați despre Dumnezeu și spun, nu am nevoie să știu nimic, eu sunt ateu. Eu sunt ateu, din familii care s-au declarat creștine. Eu sunt ateu. Eu n-am nevoie de Dumnezeu. Și sunt astăzi, așa cum ni s-au amintit, penitenciarele pline. Sunt astăzi și umblă tinerii astăzi drogați. Vedeam un reportaj al unei familii din București care o suna la poliție de N ori și li s-a spus, vedeți că aici la noi, noapte de noapte se droghează tinerii și ni și frică să stăm și nimeni nu face nimic. Dar suntem un popor creștin. L-ați văzut pe Iisus așa? Cuvântul lui Dumnezeu vine și spune că Iisus Hristos pe pământul acesta a umblat cum? Blând și zmerit cu inima. Și acum să ne gândim la următorul aspect. A fost împroșcat cu pietre, nu numai de fameni, de cărturari, de preoții cei mai de seamă, ci cuvântul lui Dumnezeu spune că a fost împroșcat cu pietre însuși de frații lui. Mai lasă-ne cu pocăința ta, mai lasă-ne cu chemarea aceasta. Ai nebunit, ai luat o razna, Iisuse. Și vine Domnul Iisus și le spune următorul lucru. Pocăiți-vă. Și vine Iacov în epistola lui și recunoaște lucrul acesta. Eu acela care de multe ori am spus despre Iisus. Iisus a îndurat și de mine, binecuvântat să fie numele Său. Slujirea, iubiții mei, e o chemare voluntară. Și acum rămân ultimele 2 chemări și aș vrea să fim cu luarea aminte. A 4-a chemare este chemarea la moarte. Și s-a amintit versetul acesta și îl mai citesc. Evrei, capitolul 9, versetul 27. Oamenilor, răi este rânduit să moară. Iov, capitolul 14, versetul 1. Omul născut din femeie are viața scurtă. Iacov, capitolul 4, versetul 14, că am amintit de Iacov.
și nu știi ce va aduce ziua de mâine. Căci ce este viața noastră? A întrebat Iacov. Și-o primit și răspunsul. Nu sunteți decât un abur care se arată puțintel și apoi pierde. Iubiții mei, legat de moarte, Biblia vorbește de 3 stări legate de această moarte. Un om al lui Dumnezeu, Moody, spunea următorul lucru. Așa cum trupul mort nu poate spera la o moștenire, niciun suflet mort nu nădăjduiește că va vedea raiul. Și am amintit, sunt 3 tipuri de morți. În primul rând, moartea spirituală. Cuvântul lui Dumnezeu vine și spune că pe pământul acesta fiecare dintre noi ne-am născut, cum? Creștini? În păcat și în fără de lege. Voi erați morți în păcatele și în fără de legile voastre în care trăiați odinioară. Există această moarte spirituală. Ne-am născut morți. Nu mama și tata o decis pentru mine să-L urmez pe Hristos, ci spune cuvântul lui Dumnezeu că fiecare dintre noi în dreptul Lui va trebui să decidă. De ce? Aduceți-vă aminte de chemarea a doua pe care Dumnezeu o face fiecărui om în viață pe pământul acesta, chemarea de a veni la pocăință. Omul trebuie să răspundă. Dacă eu nu răspund acestei chemări, încă sunt mort spiritual. A doua moarte, moartea fizică. Încă n-am văzut pe pământul acesta un om care să trăiască de la creație până astăzi. Dumneavoastră ați văzut? Ne-au amintit și frații din Cuvântul lui Dumnezeu că și Dumnezeu a pus această limită. Pentru unii 70, pentru unii 80, astăzi pentru unii cei mai tari 90, avem în sat la noi 95 de ani. Însă vine o zi în care moartea fizică își va spune cuvântul. Și apoi mai există o moarte. Este moartea veșnică. Și spune cuvântul lui Dumnezeu că Dumnezeu nu dorește moartea păcătosului. Când spune cuvântul lui Dumnezeu, Dumnezeu nu dorește moartea păcătosului, nu se referă la moartea aceasta fizică, ci se referă la moartea aceasta spirituală, moartea veșnică. Ci dorește ca toți oamenii ce? Să fie mântuiți. Dragii mei, de aceste 3 tipuri sau 3 lucruri pe care moartea le prezintă, de 2 ne putem feri. Știți cum? Împăcându-ne cu Hristos astăzi. Dacă trăim într-o moarte spirituală și Duhul nostru e mort, recunoscându-L pe Hristos ca Domn și Mântuitor al vieții noastre, Duhul nostru poate fi viu. Duhul nostru poate fi viu. Nu datorită mie, ci datorită lui Iisus Hristos. Apoi, în momentul în care îl recunosc pe Hristos ca Domn și Mântuitor al vieții mele, ce se întâmplă cu moartea veșnică? Spune cuvântul lui Dumnezeu că nu mai există o moarte veșnică pentru cel ce s-a împăcat și trăiește așa cum Dumnezeu vrea să trăiască pe pământul acesta, ci există o viață veșnică împreună cu Dumnezeu. De o moarte nu ne putem feri, pentru că aceasta nu e voluntară, ci involuntară. Moartea fizică. Trupul acesta, spune cuvântul lui Dumnezeu, că trebuie să ajungă în țărână. De unde a fost luat, acolo va fi pus. Însă de celelalte 2, astăzi ne cheamă Dumnezeu să luăm decizia voluntară de a ne împăca cu Dumnezeu. Dacă moartea fizică e involuntară, nu eu decid când mor, nu dumneata le decizi când mori, deși ca și oameni de multe ori ne dorim să trăim pe pământul acesta cât mai mult, nu-i așa? Și dacă s-ar prea putea și ar fi cu putință să nu avem nicio suferință în trupul acesta. Și dacă s-ar putea să fie și cei dragi din familia noastră. Mi-aduc aminte când bunicul a murit, tata tatălui meu, am ținut mult la bunicul. Și în momentul în care bunicul a murit și erau ultimele momente în care mai era acolo în curte, tata a spus un lucru care nu o să-l uit toată viața mea. A spus următorul lucru: dacă vreți să vă întâlniți cu tata, cu bunicul, trebuie să urmați calea pe care tata și bunicul au mers. Și care e calea? Am văzut în familia mea, în care Dumnezeu m-a binecuvântat să fiu. Am văzut la bunicul lucrul acesta, Iisus a zis: eu sunt calea, adevărul și viața. Și eu am fost în lume.
Și eu am gustat din plăcerile lumii. Însă Dumnezeu m-a schimbat viața. Din acel copil care poate am fost răzvrătit și de multe ori asta se întâmplă la adolescență. Când copiii pleacă de acasă, n-apă să mă lase mama și tata cu învățătura lor, că de astăzi înainte nu mai am nevoie. Ajungi la Sibiu și faci tot felul de prostii. Numai să n-afle mama și tata. Dar ți-e rușine de ele și mi-a fost rușine de ele. Dar astăzi îi dau slavă lui Dumnezeu că am înțeles un lucru. Mama și tata s-au rugat pentru mine, bunicii s-au rugat pentru noi. Să nu pierim în lumea aceasta fără să-L cunoaștem pe Dumnezeu. Și dacă astăzi mă rog ceva, mă rog pentru frații mei ca și el să-L cunoască pe Dumnezeu. De ce? Pentru că, iubiții mei, știu un lucru. Lumea astăzi se îndreaptă, spune cuvântul lui Dumnezeu, din rău în mai rău și vedem lucrul acesta. Și o realitate pe care Biblia o scrie și Dumnezeu a lăsat-o scrisă. Deschideți și citiți și vedeți că tot ceea ce se întâmplă astăzi, Dumnezeu a scris mai dinainte despre ele. E ură în lume? Nu-i așa? Îți războaie în lume? Îți cu tremure de pământ? Acum 2 zile a fost unul în Maroc. Nu s-a scris nimic despre el. 7 pe scara Richter noaptea, când oamenii dormeau și era liniște. Peste 1000 de oameni în primele 12 ore morți. Sunt astfel de lucruri. Iubiții mei, sunt. Și Dumnezeu le-a lăsat scrise. Și vine acel cuvânt, nu vezi că bunătatea lui Dumnezeu te îndeamnă la pocăință. O, ce binecuvântare să știi că ești pe această cale care spune Dumnezeu că e calea care duce în împărăția lui Dumnezeu. În după masa aceasta te întreb, ai siguranța mântuirii? Levi, că am citit despre el. Iisus i-a făcut această chemare. Levi, vino și urmează-mă. Levi ca și nume înseamnă alipire. Am spus că Dumnezeu și pe noi ne-a binecuvântat cu 3 copilași. Numele băiatului e Levi, care înseamnă alipire. Ieri lucram cu el, fetele au plecat, s-au dus la ceilalți bunici și el a zis, tati, eu vreau să stau cu tine, să lucrăm împreună. Și lucrând amândoi, vine și îmi spune următorul lucru, tati, îmi doresc atât de mult să fim în cer cu Domnul Iisus. N-am spus lui mama, lui tata, absolut nimănui, copil de 4 anișori, să fiu în cer cu Domnul Iisus. Care-i dorința dumneatale? Care-i dorința pentru copiii dumneatale? Să ajungă în împărăția lui Dumnezeu. Dacă asta e dorința, să ne aducem aminte că Hristos ne așteaptă. Așa cum am spus, chemarea la moartea fizică e involuntară. Însă chemarea legată de moartea spirituală, Dumnezeu vine și spune următorul lucru. Vă dau șansa să alegeți. Dumnezeu prezintă prin lumea aceasta, dacă te uiți, cât de grav poate să ajungă omul. Te uiți la oameni drogați pe străzi, morți acolo în păcat, în alcool și în fel și fel de lucruri. Și te uiți la starea aceea depravată a omului și spune cuvântul lui Dumnezeu că Dumnezeu din acel om poate să ridice și să-l facă un slujitor al său. Cum? Prin jertfa lui Iisus Hristos. Și o ultimă chemare și închei cu aceasta, chemarea la judecată. Și am citit versetul 27 din Evrei 9, doar prima parte, oamenilor le este rânduit să moară o singură dată și continuă acest verset, iar după vine judecata. Ioan 3 cu 17 și versetul 18 spune aici cuvântul lui Dumnezeu, Dumnezeu în adevăr n-a trimis pe Fiul Său în lume ca să judece lumea, ci ca lumea să fie mântuită prin El. Oricine crede în El, atenție, nu este judecat, dar cine nu crede a și fost judecat pentru că n-a crezut în numele singurului Fiu al lui Dumnezeu. Iubiții mei, dacă am fi predestinați fiecare dintre noi pentru iad sau rai, am putea spune că avem un Dumnezeu care nu a fost în stare să facă ceva pentru mântuirea noastră. Dar nu e așa.
Cuvântul lui Dumnezeu vine și spune că toți oamenii de pe pământul acesta, și atenție, vorbim astăzi de 8 miliarde de oameni. 8 miliarde de oameni de pe pământul acesta vor auzi, spune cuvântul lui Dumnezeu, măcar o dată chemarea de a veni la pocăință. De ce? Pentru că Dumnezeu, spune cuvântul Său, nu se poate lăsa batjocorit de oameni. Nu poate omul să meargă înaintea lui Dumnezeu și să-i spună: Doamne, eu n-am știut de jertfa lui Iisus Hristos. Eu n-am știut că pe pământ trebuie să mă pocăiesc. Eu am crezut, Doamne Iisuse, că după moartea fizică urmează o cameră de așteptare de vreo 40 de zile și preotul sau X sau Y poate să-mi facă și mie o slujbă și să mă bage în împărăția Ta. Am citit asta din Cuvântul lui Dumnezeu? Cuvântul lui Dumnezeu l-am citit și vă rog deschideți când mergeți acasă în Evanghelia după Ioan, capitolul 3. Dacă doriți, puteți citi versetul de aur al Bibliei, 3:16, fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, și apoi urmează versetele pe care le-am citit, 17 și 18. Dumnezeu n-a trimis în lume pe Fiul Său ca să judece lumea, ci ca lumea, spune cuvântul pe care l-am citit, să fie mântuită prin cine? Prin El. De ce? Și vine cuvântul și sper că ați fost cu luarea minte. Și îl mai citesc o dată, versetul 18. Oricine crede în El nu este judecat. Dar cine nu crede a și fost judecat. Atenție! De unde? De aici, de pe pământ, iubiții mei. Cuvântul lui Dumnezeu vine și spune că în momentul în care voi pleca de pe pământul acesta, voi trece prin moartea fizică și nu m-am împăcat cu Dumnezeu, am și fost judecat. De ce? Pentru că n-am crezut și n-am acceptat jertfa lui Iisus Hristos. Ori pentru aceia care, spune cuvântul lui Dumnezeu, s-au împăcat cu Dumnezeu pe pământ, există o judecată. Dar spune cuvântul că e o judecată pentru binele sau răul pe care l-au făcut când trăiau în trup, în funcție de ceea ce am slujit lui Dumnezeu și cum l-am slujit pe Dumnezeu. Și acum vă întreb, e judecata aceasta pe care Dumnezeu o face voluntară sau involuntară? Aș putea eu ca om să mă duc în fața lui Dumnezeu și să-i spun: Doamne, nu mă judeca pe mine, judecă, te rog frumos, pe tata în locul meu. Aș putea, dumneatale, să spui: Doamne, nu mă judeca pe mine, judecă-l pe X și pe Y în locul meu. Nu, iubiții mei, nu-i voluntar, nu-i cum vreau eu, ci cum vrea El, binecuvântat să fie numele Său. Și Dumnezeu spune cuvântul Său că în acea zi a judecății îmi va arăta tot filmul vieții mele. Îmi va arăta și momentul acesta în care am fost în căminul cultural din Presaca, pentru că cineva mi-a spus că e evangelizare. Și Duhul lui Dumnezeu mi-a zis: du-te și tu. Și îmi va arăta ziua aceasta și nu mă voi putea scuza înaintea lui Dumnezeu de răspunsul pe care îl dau în ziua aceasta. Nu mă voi putea să-i spun lui Dumnezeu: Doamne, mi-a fost rușine. Cuvântul lui Dumnezeu vine și spune, și Iisus a spus lucrul acesta: oricine se va rușina de mine înaintea oamenilor, și eu mă voi rușina de el înaintea Tatălui meu. Recunosc, și mie mi-a fost rușine. Nu odată, de 3 ori s-a făcut chemare de a veni la pocăință la Păuca. Și era un frate pe care l-am iubit mult și atunci când am fost mic am spus că vreau să fiu predicator ca el. Și am zis: nu acum, că-s prea tânăr, am timp la bătrâneță. Întrebarea se pune, la chemarea aceea la moarte, dacă vă aduceți aminte, am spus că e involuntară, fizic. Știe careva dintre dumneavoastră când moare? Am făcut eu o programare și am spus lui Dumnezeu: Doamne, uite, nu vreau să mor la 31 de ani, la 32, eu vreau undeva pe la 85 de ani, când e totul bine. Să-mi văd și eu nepoței, să am și eu o pensie frumoasă și așa mai departe. Ați făcut careva dintre dumneavoastră lucrul ăsta? Nu, iubiții mei. Și am înțeles într-o zi că e timpul să mă întorc acasă. Și am spus lui Dumnezeu: Doamne, de astăzi eu vreau să fiu al Tău. Nu mai vreau să trăiesc cum trăiește lumea. Că toate lucrurile lumii acestea, dacă ați fost cu luarea minte, unul dintre frații a spus și-o recitat din Eclesiastru, capitolul 12, totul e deșertăciune și goană după vânt. Și Eclesiastru încheie: să ascultăm dar încheierea tuturor lucrurilor. Teme-te de Dumnezeu
și umblă smerit cu acest Dumnezeu. Și asta mă cheamă Dumnezeu să fac astăzi. Dragii mei, dacă chemarea la judecată e involuntară și nu o putem ocoli, și cuvântul lui Dumnezeu am citit, spune că judecata începe de aici, de pe pământ, pentru aceia care nu s-au împăcat cu Dumnezeu. Un om al lui Dumnezeu venea și spunea următorul lucru: Biblia te va feri de păcat sau păcatul te va feri de Biblie? Biblia te va feri de păcat sau păcatul te va feri de Biblie? Ce ferește pe marea majoritate a tinerilor astăzi de Biblie, de Cuvântul lui Dumnezeu? Păcatul. Ce vă reține pe dumneavoastră să vă împăcați cu Dumnezeu? Tot păcatul, iubiții mei. Prima dată când am deschis Biblia soției, avea scris la început următorul mesaj: deschide și citește, închide și te pocăiește. Ce vă invit astăzi, să deschideți Cuvântul lui Dumnezeu și să-L cercetați. Și o să vedeți că în El, spune Cuvântul lui Dumnezeu, sau din El, ies izvoarele vieții. Care izvoare? Iisus Hristos, binecuvântat să fie numele Său. Aș dori să ne ridicăm în picioare și poate crezi în după masa aceasta că n-ai nevoie de pocăință, n-ai nevoie de mântuire. Ești bine așa cum ești. Aș dori să ne gândim la următorul lucru. Am venit involuntar pe pământul acesta. Dumnezeu a rânduit după masa aceasta ca voluntar să auzim chemarea de a veni la pocăință. Nu-i porunca mea, nu-i porunca fraților care au fost înainte de mine, nu-i porunca fraților care sunt în Presaca, și Cuvântul lui Dumnezeu spune că e porunca lui Dumnezeu. Orice Biblie veți deschide, indiferent că e traducerea Cornilescu sau e traducerea Bisericii Ortodoxe, cuvântul ăsta nu se poate schimba. De ce? Pentru că în limba greacă are același înțeles, pocăință. Asta nu poate să schimbe nimeni. E porunca lui Dumnezeu. Și am văzut că pocăința e o decizie voluntară. Aș vrea să vă spun în după masa aceasta că de celelalte chemări nu ne putem feri. Chemarea la moarte e involuntară, la fel și la judecată. Însă putem schimba răspunsul. Dacă până astăzi a fost răspunsul: Doamne, eu nu vreau. Astăzi Dumnezeu vine și spune: Doamne, eu vreau să fac pasul spre Tine. Dacă ești în după masa aceasta aici și vrei să faci acest pas, fă-o astăzi. Ziua de mâine, spune Cuvântul lui Dumnezeu, nu-i nici a mea și nu-i nici a dumneatale. Ați fost și mergeți des în cimitire. Ați văzut că scrie acolo născut în data de, și o liniuță și apoi decedat. Știi dumneatale cât va scrie în dreptul vieții dumneatale pe pământul acesta? Dacă s-ar putea să fie ultima chemare și Dumnezeu să mă cheme și să te cheme acasă, cum o să stau înaintea lui Dumnezeu?